Bună ziua, dragilor! Și dragilor! Bună ziua, dragilor și dragilor, mult iubiților și stimaților! Din nou pe Facebook, din nou la 24 de titluri și astăzi! Ziua aia urâtă, nașpa, care nu ne place niciunuia dintre noi, pentru că e ziua, am mai spus-o de 100 de ori chestia asta, e departe și de începutul săptămânii, e departe și de sfârșitul săptămânii. E vârful productivității. Este miercuri. Miercuri! Nu uitați că această emisiune, care acum este live pe Facebook, o puteți revedea cu tot montajul de rigoare, începând cu ora 14 pe roman24.ro, pe Facebook din nou, pe YouTube, ca arhivă vă puteți uita pe acolo pe YouTube, tot căutând Roman24 online, pentru că trebuie să scrieți și online, că e logo-ul ăla galben, vă luați după el și îl găsiți peste tot. Da? De-aia și sloganul nostru este Roman24 online peste tot. Mă întrebase la un moment dat cineva, bă, de ce ziceți peste tot? Că e chiar peste, că e peste tot, frate. Și nu doar că ajungem peste tot, pentru că, na, fiind online, pe net, ne permitem și ajungem peste tot, ci că peste tot e Roman24 online. A, joc de cuvinte, v-a plăcut? A, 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 a. Hai să încep astăzi, poate nu încep cu luna mai, cum am făcut ieri. Eu zic să încep și eu într-un normal, într-un final normal cu... Cu ce? Cu 8 iunie, da? Bună dimineața, Irina, sărămâna, Elena, uite, deja, bună dimineața, Denisa, aoleu, deja... E mișto chestia asta, nu? Că acum pot să vorbesc și cu voi. Este Cuba! Salutări din Padova, domnul Corneliu, să trăiți, din Roman și eu. De acum n-am ce face, vă dați seama, o să stau cu chat-ul în față. În sfârșit! Pot să vorbesc cu oamenii de peste tot! O să-mi iau niște pauze ca să mă întorc totuși să mai citesc și prin subiectele astea. Dacă aș avea 80 de monitoare și 80 de laptopuri, ar trebui să le folosesc pe toate, da? Deci bună dimineața tuturor, sper că v-ați băut cafeaua. Azi n-am băut decât 3. Numai 3! Am nevoie de cafea! Multă! M-am citit o chestie foarte faină pe Facebook de la Radu Victor, pe care dacă nu-l cunoașteți, vi-l recomand eu încă o dată să-l urmăriți, că e un om super haios de felul lui, mi-e și coleg de teatru la trupa de teatru Dan Alexandrescu din Roman și am citit la el pe pagină, nu știu dacă el a preluat-o de undeva, dar e absolut superbă chestia, cum îți dai seama că ești român. Da? Ieri v-am zis, ești român atunci când îți rămâne prea multă lună la sfârșitul salariului. Da? Da, uite, mișto, și hai să vedem dacă ne recunoaștem vreunul din noi în chestiile astea. Ești român atunci când stai lângă cele mai mari două valize din aeroport. Băi, am fost cu avionul o singură dată și am avut o singură valiză și pe aia au vrut să-mi o ia, să-mi o bage la cală, că era puțin mai mare, deci nu mă recunosc. Ești român atunci când aproape tot ce mănânci are gust de ceapă sau usturoi? Băi, mănânc cireșe, de exemplu. Nici aici nu mă recunosc. Atunci când încerci să reciclezi ambalajele de la flori, hârtia de la cadouri și, bineînțeles, folia de aluminiu. Hai, recunoașteți, aveți cu toții pe acasă așa ceva. Da? Atunci când ajungi la petreceri cu una, două ore întârziere și e normal pentru tine să faci chestia asta, bă, eu nu merg la petreceri. Ești român atunci când, după ce mergi în vizită la cineva, la plecare mai stai cel puțin o oră în fața ușii la povești. Este? A? Hai, vă recunoașteți aici, da? Bă, nu se poate, mergi la cineva în vizită, omul ăla scoate și el o cafeluță, două prăjiturele, o sărmăluță, stai 3 ore cu omul, da? Nu v-ați văzut de ani de zile. La plecare, cu siguranță, îl ții pe omul ăla, gazda, care este în fața ușii cu ușa deschisă, el în papuci de casă și tu pe picior de plecare, cel puțin încă o oră. Este? Admiteți. Părinții tăi nu aruncă niciodată nimic, ești român atunci când părinții nu aruncă niciodată nimic, mergând pe ideea că nu se știe niciodată la ce ne folosește, las-o acolo, da? Și dacă reușești să arunci ceva la gunoi, apare în mod misterios înapoi. Am pățit-o? Știu cum e? Am pățit-o. Bă, am niște haine vechi. Se întâmplă. Eu haine nu prea-mi cumpăr. Hai ca să vă zic o poveste. Nu-mi cumpăr haine, oameni buni. Nu-mi place. De ce? Nu-mi place. Am o pereche de picioare, dar la ce mi-ar trebui 80 de perechi de blugi? Eu doar nu-i port unul peste altul. Da? Am o singură pereche de picioare, o singură pereche de pantaloni. Am o singură pereche de lăboanțe, o singură pereche de încălțări. Da? Ca urmare, de ce să-mi cumpăr mai multe? Că doar nu-s miria pod, frate, să-mi iau 80 de perechi de încălțări. Că am doar două picioare. E,
Și atunci ce fac? Dacă am prea multe haine și nu le port, mi-au rămas mici, că m-am îngrășat ca porcul, da? Sau mai rupt în genunchi. Da? Le iau și le arunc. Băi, când eram mai micuț, băi, ai mei n-aruncau chestiile astea. Băi, lasă-le acolo că nu se știe niciodată când te întorci la ele. Și mă trezesc și acum că am prin dulapuri pantaloni de când aveam 12 ani. Bre, dar zic, bă, ăștia, i-am aruncat de 80 de ori până acum. Ce s-a întâmplat? Se întorc singur, adică eu înțeleg că îi spăl rar, dar să se întoarcă de la gunoi singur la mine în dulap? Da? Se întâmplă mereu chestia asta. Ești român atunci când părinții tăi n-aruncă niciodată nimic, iar dacă tu te decizi să arunci ceva, obiectul respectiv misterios apare înapoi la tine în casă. Așa, ești român atunci când ai față de masă din macrame și mileuri pe toate chestiuțele, toate planurile, da? Toate suprafețele plane din casă, ai mileuri, clar ești român. Și nu uitați de peștera ăla de sticlă de pe televizor. Noroc că televizoarele s-au făcut atâta, tu te-ai făcut atâta, dar televizoarele s-au făcut atâta și nu mai stă porcăria de pește pe televizor, da? Atunci când folosești sacoșele primite la cumpărături pe post de pungi de gunoi, ești român. Așa-i? Așa-i. Știți când mergeți la cumpărături și, domnule, știți, aș vrea să cumpăr și eu astea și la casă, te întreabă domnișoara aia, foarte drăguță de altfel, o sacoșică? Bineînțeles. De ce? Să vă duceți cumpărăturile? Nu, ca să am început gunoiul. Cumpărăturile le duc în mână. Dar pentru gunoi am nevoie de o sacoșică. Și atunci, mi-a plăcut asta cel mai mult, când copilul tău poartă căciulă și 3 plovere în octombrie, deși sunt 25 de grade afară, dar e bine să te îmbraci, mamă, ca să nu răcești. Atunci, sigur, ești român. Așa e? A, și faza cu ne omoară curentul. Să închidem toate geamurile din casă, că ne omoară curentul. Te doare un picior că ți l-ai scrântit la fotbal, e din cauza curentului. Curentul ăsta la noi, la români, e așa o chestie de... E acolo, dar nu ne putem explica exact existența acestei misterioase forțe care este curentul. Ți s-a umflat o măsea că, na, ai o carie și altele, e de la curent. Te doare mâna că ai făcut ceva cu ea, e de la curent. Nu mai sta mamă lângă geam că te trage curentul. Ești român, sigur. Bineînțeles că trebuie să, băi, ce se cheamă reciclare, ci vai, mor! Omul ăsta, serios, v-am mai zis eu de 80 de ori despre el în emisiunea asta, Ciprian Mancaș, mi-a zis că urmează să vină în România, l-am ratat cu succes. Am zis că, bă, să ne mai certăm și față în față, că pe net tot avem contre. Față în față, bre, la o bere trebuie să ne certăm noi. Că folosești sacoșele de cumpărături pe post de pungi de gunoi. Da, corect, se numește reciclare, am înțeles, dar ideea că în alte țări se folosesc ghișe, saci de gunoi, dedicați. Sacoșele le folosești la cumpărături, la alte cumpărături, la alte cumpărături. La modul ăsta, bre, nu trebuie neapărat să-mi dai mie în cap. Ok, mamă, cât am de închis aici. Mi-a plăcut postul ăsta, de asta l-am păstrat, ca să vi-l spun și vouă, că mi-a plăcut foarte mult. Nici nu mai știu pe unde eram. Habar nu am. Da? Și dacă vă recunoașteți ca fiind români adevărați. Cine mai vorbește cu mine? Bună dimineața din Târgu Jiu, sănătate din Târgu Jiu, o cafea aș dori și eu, cu cine mai vorbesc? Din Arabia, 40 de grade, băi, doamnă, vă rog tare mult, doamna Maria, vă rog, eu sunt îmbrăcat de nu mai pot, mi-e frig, am un frig în ciolane de nu mai pot, oameni buni, și ei îmi zic de 40 de grade la mine, da? În Padova, 34, mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos! Nu le arunci, bre, la gunoi. Uite că eu stau de vorbă pe 80 de locuri în același timp. Nu le arunci, le folosești la alte cumpărături, zic. Hai să o lăsăm așa. Bun, mă întorc la știri ca să vă mai zic ce s-a întâmplat în lume. Dacă mai apuc, vai, unde sunteți, știrile mele? 8 iunie, da? E prea nouă treaba asta pentru mine. 8 iunie. Pe 8 iunie 1995 a fost lansată naveta Discovery, această misiune marcând al 100-lea zbor spațial american cu personal uman la bord. Bravo lor, bine că au ieșit în spațiu cosmic. Măcar acolo au avut parte de liniște. Parțial. Știți gluma aia cu ce s-ar fi întâmplat dacă Houston sau cum e, nu Houston, Apollo 13 ar fi avut o femeie la bord? Houston, avem o problemă. Ce problemă? E, dacă nu ți-ai dat-o singur seama, nu o să zic eu. Da? Da, iubita, spune, care e problema? Nu-ți mai zic, trebuia să te prinzi singur. Femeie, pilot, n-am nicio treabă cu femeile ca idee, dar
Mi-a plăcut bancul. Planeta Venus a trecut prin fața Soarelui. Fenomenul a fost observat de peste 3 sferturi din populația Terei. Asta se întâmpla în 2004. La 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 la. Bun, cam asta s-a întâmplat. Cine s-a născut? Trec foarte repede. Bonnie Tyler, cântăreață, Radu Muntean, regizor român. Gelu Ionescu, critic și istoric literar. La mulți ani, la mulți ani. Cine a murit? Adrian Pintea. A murit Adrian Pintea? Bă, treabă! Și că chiar în 2007. Ok. Și Otilia Cazimir în 1967. Este Ziua Mondială a Oceanelor. Poate astăzi reușim să nu mai aruncăm sau să nu mai deversăm nimic în ele. Le zicem la mulți ani, ele nu se supără pe noi, ne-a luat deja Titanicul, l-a luat pe Leonardo DiCaprio, poate tura asta nu mai deversăm și alte gunoaie, că l-a luat deja pe Caprio. Ha! V-a plăcut? Tocmai l-am făcut pe Caprio gunoi. Ziua Mondială a Oceanelor. Sfinții mucenici Nicandru și Marcian, aducerea moștilor Sfântului Teodor Stratilat în calendarul ortodox. Măi, azi suntem în 8, nu? 8 iunie, adică să nu citesc chiar ca prostul de altă zi. Ok. Legea antifumat. Acum puteam să nu vorbesc. Legea antifumat schimbată de senatori. Se poate fuma în interior, în spații separate și izolate. Deci după 15.000 de discuții, 80.000 de contre și certuri peste tot, o lege atât de prost gândită, nu neapărat prost, da, prost gândită, da, care i-a întors cumva pe români nefumători împotriva românilor fumători, au ajuns mulți iubiții și stigmații, deportații, deputații și așa mai departe, la situația în care era inițial. Adică se poate fuma și înăuntru, dar în spații închise și separate. Tam, tararam. Da? Ați înțeles? Se ia un restaurant în care există, pentru că e obligat încă din 2010, parcă sau în 2005, în care există spații separate închise pentru fumători, se face mare tamtam, mare scandal, îi obligă pe oameni să nu-i mai lase pe fumători în spațiile închise și separate, se discută mult, românii discută, se zbat, se chinuie, se înjură unii pe alții, fumătorilor, muriți în flăcări, da? La final, după toată povestea asta, ce facem? Ne întoarcem cum era înainte. Se poate fuma înăuntru, în spații închise și Adică ce ne-ați lăsat-o așa de la bun început? Adică, serios? Puteți să o lăsați cum era înainte. Legea antifumat a fost modificată marți de senatori prin redefinirea spațiului public închis. Acesta fiind încadrat de pereți de jur împrejur, prin permiterea fumatului în spații separate, complet izolate și inscripționate. Prin spațiu public închis se înțelege orice spațiu accesibil public sau destinat utilizării colective, indiferent de forma de proprietate, ori de dreptul de acces, care are un acoperiș, plafon sau tavan și care este încadrat de pereți de jur împrejur, indiferent de natura acestora sau de caracterul temporar sau permanent, cu excepția spațiilor cu destinație locativă. Potrivit unui amendament propus de Comisia Juridică adoptat în plen cu 76 de voturi pentru... Noile modificări presupun și permiterea fumatului în spații special amenajate, destinate exclusiv pacienților din spitalele de psihiatrie. Fumatul este permis în spații separate, complet izolate și inscripționate special pentru această destinație, precum și pe terase exterioare amenajate în acest scop. Da, Senatul este prima cameră sesizată pentru acest proiect de lege, Camera Deportaților fiind vot decizional. Acum lămuriți-mă, nu-i răutatea din ei? Ziua bună pentru domnul Manuel Sami. Aia, cum, ce? Salută pe domnul Manuel Sami. Da, unde-i? Acolo. Salutare, cine? Manuel Sami. Manuel? Sami. Sami? Cine? Salutare. Ok. Este în ceață total, da? What? Așa. Unde rămăsesem? Că m-a oprit omul. Cu fumatul. Băi, lămuriți-mă serios acum. Oamenii ăștia când se apucă să facă o lege, se adună acolo toți 700 de câți or fi, da? Și spun, băi, avem o chestie care funcționează. Da? Ce-ar fi să o stricăm? Dăm ăstora din țară ideea că ne muncim, da? Și la final, pentru că nu avem o idee mai bună, ne întoarcem la cum era, dar am muncit, frate.
Ne-am dat interesul, da? Nu, oameni buni, ați ajuns de unde ați plecat. Asta mi-a plăcut. Tiup, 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 tiup. Nu mă încântă faza cu legea măsii, că se întorc de unde au plecat. Mă aștept, sincer, eu sunt fumător. Am zis, băi, e de bun simț, e de porc să nu fumezi într-un restaurant unde cineva mănâncă lângă tine. Orice fumător ar trebui să gândească așa. Bă, un restaurant e un restaurant, da? Eu în continuare spun fumător și că fumător. Când cineva mănâncă lângă mine, nu-i fumez în nas. E logic. Dacă îi fumezi în nas, ești porc. Eu, fumător, când mănânc, aș prefera să nu fumeze cineva lângă mine. De ce? Nu mai are gust, nu mai are miros. Da? Am înțeles ideea cu scosul afară. Dați-i afară pe fumători. Ce n-am înțeles, în schimb, a fost reacția nefumătorilor, cărora nici interiorul din care m-au scos nu le mai ajunge. V-am zis, nu ce am pățit zilele trecute, mă așez la o terasă, cu cafea și cu țigară. Vine un cuplu lângă mine, nefumători, clar. La terasă, afară, nu există pereți, există doar umbreluță. Curenții de aer duceau, nu știu cum se zice, dacă la nefumători trage fumul. Fumul meu de țigară îți ducea la ei. Evident că s-au simțit ofuscați. Bă, da, ce faci? Nu vezi că tot fumul tău vine la mine? Omule, în continuare voi spune, eu aș fi vrut să fumez înăuntru, sincer. Dar nu m-ați lăsat acum. Eu acolo vreau să fumez, ca să ai matale parte de aer curat, nu, nefumător fiind. Să te bucuri, într-adevăr, de aerul curat de la terasă. Eu, ca fumător, nu mă deranjează să inspir fum. De aia pot să fumez și înăuntru lejer. Și pot să respir și acolo. Și aș fi vrut să stau înăuntru. Dar nu m-ați lăsat. Ați făcut tot posibil să mă scoateți afară. Acus afară. Brusc a venit soarele, e frumos la terasă și vreți toți la terasă. Și vă deranjează ce? Tot eu. Vă deranjez și aici. Apoi mă împușcați-mă, frate. Nu e mai simplu. Vă deranjez peste tot și hai să nu ne mai întâlnim. Niciodată. 5 motive pentru care se iscă certurile într-o căsnicie. Bă, acum eu n-am fost niciodată însurat, iar o să-mi sară Ciprian în cap. Eram pe punctul să mă însor. Am scăpat iată așa. Da? Și iar o să-mi sară Ciprian în cap, că dacă nu știi despre ce e vorba, de ce te bagi. Dar spuneți-mi mie că sunt numai 5 motive pentru care există certuri în cuplu sau în familie. Ca așa cum zic ăștia. De ce se iscă certurile într-o căsnicie? 5 motive frecvente care duc la scandal, da? Am așa o senzație că sunt mai mult de 500 de mii de motive care ar putea duce la certuri în căsnicie. Și primul este, ghiciți din 3 încercări, stai să vedem, ghicește careva? Intru și eu pe chat. Ghicește careva? Care e primul motiv pentru care oamenii se ceartă într-o căsnicie? Hai să vedem. Ha? Nu mai stau să aștept, da? Merge greu să chat. E sexul, bre! Vă gândeați la bani? Nu. Vă gândeați la viitor? Nu. Vă gândeați la copii? Cine se ocupă de creșterea lor? Nu. Cine face mâncare? Cine spală vase? Nu. E sexul. M-am omorât. Sexul strică căsniciile, bre. Cele mai multe certuri pornesc de la sex, spune terapeutul Vanessa Marin. De la curent. Mersi, asta bună. De la curent. În majoritatea cazurilor există, a tras o curentul pe nevastă ta și a rămas însărcinată și a ieșit ăla mic negru, acolo aveți o problemă cu curentul. Mare de tot. În majoritatea cazurilor există o persoană care își dorește mai mult sex, iar partenerul invocă lipsa timpului sau chefului. De aici pornesc o grămadă de certuri și reproșuri. Mai mult de atât, în unele cupluri apar reproșuri cu privire la cine muncește mai mult în pat. Ia uite, frate, ce vă învăț eu pe voi, da? Noroc că suntem live pe Facebook. Ar trebui să pun un mare 18 plus pe emisiunea asta. Dacă partenerul este sau nu satisfăcut sau refuzul de a încerca noi jocuri în dormitor. Asta mi-a plăcut! Vine ea și zice, iubi, ce spui, facem și noi dragoste? Băi, da, aș prefera să încercăm un joc. Ce joc? Păi nu știu, hai să jucăm prinsa! Sau v-ați ascunsa! Tu închizi ochii și eu mă duc cu băieții la bere și tu mă cauți. A? Ăsta e un joc în dormitor. Sau mă ascund în dormitorul vecinei de deasupra și dacă mă găsești, perfect. Eu vreau să încercăm niște jocuri în pat. Ce jocuri? Hai să topăim pe el. Mi-a plăcut mereu chestia asta cu jocuri în pat. Jocuri în pat.
Ce se mai întâmplă pe Facebook? Așa. Eu nu mai văd nimic din chat-ul ăla. Trebuie să dau un refresh. Și acum sunt cadă netul și să mor de ciudă. Da. Ce se mai poate întâmpla de se ceartă oamenii? De la bani. Hai să ajungem și în România. Banii n-aduc fericirea, dar în cele mai multe cazuri o întrețin. Deși n-am înțeles faza cu banii n-aduc fericirea. Eu vorbă din bătrâni, tind să-i dau dreptate. Pe de altă parte, mă gândesc și la ce spunea oia pe net, că e mai ușor și mai plăcut să fii trist pe un iaht decât să fii vesel într-o cutie de carton. Da? Poți să fii și parcă trece tristețea aia, o suporți mai ușor dacă ești pe un iaht și îți ștergi lacrimile cu bancnote de 100 de dolari și îți ștergi nasul curgând cu bancnote de 500 de euro, decât dacă râzi de nebun și ești foarte vesel într-o cutie de carton. Banii n-aduc fericirea, dar e mai bine să fii trist pe un iaht. Dacă nu sunt bani, apar inevitabile discuții legate de aceștia. În toate relațiile sunt parteneri care cheltuiesc mai mult, primesc reproșuri pentru că plătesc mai mult pentru lucruri care nu-i sunt necesare sau că nu se gândesc la bugetul familiei. Așa e? Ăștia căsătoriți, îi ziceți voi, că eu habar n-am. Nu trebuie să fii neapărat căsătorite, în orice relație. În fiecare, băi, de ce ai dat bacșiș? Cât a costat cafeaua? Păi 4 lei. Și de ce ai dat 50 de lei și numărul de telefon chelneriței? Da? În fiecare cuplu există un partener cheltuitor și unul care are grijă de economiile familiei. Ia să vedem ce se mai zice pe aici. Mult mai de preț e iubirea. Corect. Aici sunt de acord. Dacă o ai. Și nu știu exact ce ai aici, e o formulare ciudată, e mult mai de preț. Cu cât o vinzi? Ca idee. Banii n-aduc fericirea. Aduc sau n-aduc? Acum, serios, hai să ne gândim. Aduc sau n-aduc banii fericirea? Te fac banii să te simți mai bine, îți dau o stare de mai bine, poate nu chiar fericire, din nirvana, da? Dar dacă ai bani în buzunar, te simți mai bine? Da. Este? Ar fi nașpa să fii și trist și sărac și peste toate să fii și bolnav și prost. Din ce se mai iscă certuri în familie? De la copii. Cuplurile fără copii pot spune că sunt scutite de un motiv de ceartă în plus. Discutabil, da? Cei mici, da, domnule, am înțeles, dar încercăm să râdă pe chestia asta. Vai de mine cu omul ăsta trebuie să mă văd neapărat la bere. Cei mici sunt unul dintre subiectele principale în majoritatea certurilor între părinți. Mi-e pare rău că el îmi scrie pe privat, da? Nu știți voi ce îmi scrie Ciprian, mă angaj mie. Fie că este vorba despre distribuirea sarcinilor cu privire la îngrijirea lor, timpul pe care ar trebui să-l petreacă împreună sau mici probleme de care ar trebui să se ocupe, cum ar fi verificarea temelor. Uite-mă chiar că de la soacre nu se ceartă. Are dreptate omul, ajung și acolo. Părinții trebuie să aibă grijă ca cei mici să nu audă disputele din familie, dar totuși cuplurile cică au parte de certuri destule din cauza copiilor. Nu neapărat că ar fi copiii motivul pentru care se ceartă ei doi, da? Dar e vorba că, presupun, se vorbește de responsabilitatea pe care ar trebui să-și o împartă părinții. Băi, mai ocupă-te și tu de copii, dar nici măcar nu să aibă ei. Băi, da, dar tu ești învățătorul, adică... Iubi școala că trebuie să mergi la școală, dar nu vreau să mă duc, dar trebuie să te duci, că ești proful. Tu ești proful lor, trebuie să te duci. Vrei, nu vrei, da? Te cerți de la copii. Nici măcar nu s-ai tăi. De la gelozie se ceartă, auzi? Bă, asta e de așteptat. Și de la lipsa romantismului. Am trecut peste gelozie, că e clar, dacă e gelozie, trebuie să existe și certuri, da? Lipsa romantismului, ci că nu uita să-i spui că o iubești. Și nu uita să-i spui mai mult că o iubești, mai ales dacă e chiar și iubita ta. Că dacă e iubita altuia și îi spui chestia asta, s-ar putea să existe o ceartă, dar nu între voi doi, ci între tine și soțul sau iubitul ei cu care e împreună. Și acolo sigur o să aveți parte de ceartă, da? Deși poate pentru tine este evident, partenerul are nevoie să audă că o iubești sau că îl iubești. De parcă n-ar fi clar. Eu am avut discuția asta cu prietenele mele. Știați? V-am mai zis? Noi am zis, tu nu ești deloc romantic. Bre, eu prin natura mea, sunt mai ciudat, da? Doi la mână și prin zodii, că nu prea mai iau după zodii, dar hai să zic, eu ca pești mai puțin cu sentimentele. Ești pești. Nu sunt pește, sunt pești. Doi chiar. Ești
pești. Doi pești. Bine. Eu și cu preoții care mergi cu Domnul, știi? Da. Doi pești cu cât tot. Cu mălaș. Da? Deci eu cu pești, cu centimetri mai puțin. Trec așa cumva pe lângă mine. M-am și... încerc să mă dresez, da? Să fiu mai vulcanian pentru fanii Star Trek. Mai puțin cu sentimente, că sentimentele nu duc la nimic bun. Mă las să face emisiune sau discutăm noi doi. Că... Da? Și mi s-a atras atenția de mai multe din fostele mele. Bă, neamț, tu nu ești romantic ca un opritor de ușă. Da? Ca un cărbune și așa mai departe, pe care îl mănânci. Și zic, băi, dar mi se pare logic să vezi că prin ce fac îmi pasă de tine și când semn ceva. Nu te bine, așa să zic, să-ți recit o poezie, știi? Te iubesc, prezimineața, te iubesc, noapte bună, te iubesc, mi-e foame. Cum? Înțelegeți ce zic? Bă, prin ce faci în fiecare moment al existenței tale, arăți respective că ți-e dragă. Că ceva există acolo. Hai să fim serioși. Acum putem să ne legăm de iubirea asta... Și să-i spui neapărat că o iubești. Da, ce ați spune în fiecare zi că te iubește? Nu! Sau, da, femeile sunt mai romantice decât bărbații, nu? Dar chiar hai să mă întorc la faza de la soacre, nu se ceartă? Vă certați de la soacre? Eu n-am așa ceva, n-am avut. Ce tot faci, bre? N-am avut soacră, dar... Probabil că m-aș fi certat din cauza ei cu nevasta. Da? Că, na, o soacră având, trebuie să ai și o nevastă, că vin la pachet. Când îi faci din ochi soacrei? Când apeși pe trăgaci. Da? Mamă, soacră, bine ai venit la noi! N-am zis niciodată de ce e povestea asta cu soacrele, de ce toată lumea detestă soacrele. Căci că sunt și soacre bune, nu? Sunt alea care îți fac sărmăluțe, îți aduc acasă tot ce trebuie. De fapt, cred că bărbații sunt supărați pe soacre că le-au făcut un asemenea cadou. Care? Nevastă tabre! Au scăpat ele de copii și ți le-au dat ție. Vai de mine cât ce o să-mi iau pe cocoașă. Așa, deci am zis, astea sunt principalele motive pentru care oamenii se ceartă în cuplu. De parcă nu știați voi și singuri. Și, bineînțeles, curentul. Mai închide bre ușa aia, că m-a tras. Curentul. Da, și cum îl chema? Cum îl chema? 5 semne care arată că ai o inteligență peste medie, confirmate de știință chiar. A, vă interesează legătura dintre simțul umorului și un IQ ridicat. Asta îmi place. Pentru că în caz că nu știai că ești deștept, poți citești articolul ăsta. Tu, e, cum? Nu-i cazul meu? Dar eu știu să citesc. I can speak. Dr. Travis Bradley, autor al bestsellerului Inteligența Emoțională și președintele uneia dintre cele mai importante societăți axate pe cercetarea și testarea inteligenței emoționale, dezvăluie 5 din... Ăștia au fixație cu 5 azi. 5 semne importante care ne pot arăta că avem o inteligență peste medie. Pe bune acum, hai, serios vorbind și sincer față de noi, să vedem dacă avem o inteligență peste medie. Să ridice mâna care dintre voi se recunoaște. Ești o persoană anxioasă. Psihiatrul Jeremy Kaplan a studiat pacienții cu anxietate, considerând că cei cu cele mai profunde simptome aveau un IQ foarte ridicat. Aceștia sunt capabili să rezolve sarcini foarte grele în timp record, conform cazurilor studiate de-a lungul timpului, așa că data viitoare când cineva îți spune că îți faci prea multe griji, răspunde-i că e semn de inteligență. E vorba de prea multe griji odată sau de aceeași grijă, dar continuu? Că așa pot. Să am o singură grijă, dar continuă. Înseamnă că sunt inteligent? Sau trebuie să-mi fac mai multe în același timp? Aia, să mă gândesc și la ace, brice și carice și să-mi fac griji pentru toate. Eu v-am mai spus de punctul meu de câteva ori, mă strădui să nu-mi fac griji niciodată. De ce? Mai ales pentru alții. Bă, alții să-și facă singuri griji. Eu le am pe ale mele și dacă le am pe ale mele încerc să le dau deoparte și să fiu cât mai relaxat. Pentru că fiind relaxat, mă pot concentra la o anumită chestie. Așa, dacă mă gândesc la toate odată, ce fac? Dacă ai învățat să citești de la o vârstă fragedă. Un studiu britanic realizat pe 2000 de perechi de germeni, de gemeni, a scos la iveală faptul... Băi, Mengele făcea pe gemeni experiențe, nu?
A scos la iveală faptul că, deși aveau aceeași genă, copiii care au început să citească mai devreme au avut un IQ mai ridicat. Concluzia ar putea părea ușoară. Copiii care citesc de foarte mici fac acest lucru pentru că au un IQ ridicat. Totuși, cercetătorii spun că lucrurile nu stau exact așa și că nivelul IQ-ului poate fi determinat de perioada exactă în care am început să citim. La cât citeam? Măi, vă dați seama, încerc, de fapt, să-mi dau seama dacă tândală sau nu. Citeam când eram mic. Citeam mersul trenurilor. Adică mai plictisitor de atât nu știu dacă există. Da? Și când eram foarte mici, povestește maica mea că eu n-am de unde să știu, când eram foarte mici, eram atât de tâlâmbi încât citeam cartea de bucate. Că avea poze și arătau badracu de bine chestiile alea. Da? Și citeam cartea de bucate. Pe urmă, când am învățat și cifre, am început să citesc mersul trenurilor. Da? Dacă ăsta nu-i semn că ești deștept, e semn că ești prost ca noaptea, frate. Cum poți să citești mersul trenurilor? Mai aveam un prieten care citea cartea de telefoane. Era mare lui pasiune. Cartea de telefoane. Și începea. Anei Vasilică. 7, 3, 2, 1, 5, 9. Ore în șir făcea chestia asta. Vă asigur eu că omul ăla nu este unul cu inteligență sclipitoare. Nici în ziua de azi. De altfel, e, cred că și la oamenii veseli acolo. Da? Și citea chestiile astea de mititel, adică de când a învățat cifrele și și-a dat seama că, na, cartea aia de telefoane are cifre și că el le cunoaște pe toate. Le-a citit pe toate. Da, în fine, și că alții sunt deștepți. Atunci când ești stângaci, tan, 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 nu vă așteptați la asta, nu? Se pare că toți profesorii care și-au pus elevii stângaci să scrie cu dreapta, n-ar trebui să fie profesori din prima. Dar au procedat greșit, da? Confuzia. Măi, faza cu stângacii mi-a plăcut, că erau oameni marcați diavol într-o perioadă să fii stângaci, ci că nu, de fapt sunt deștepți. Confuzia apare din cauza gândirii divergente, iar noile studii confirmă că stângacii dau dovadă de o inteligență peste medie. Când zic stângaci, folosesc adică partea stângă a corpului, nu stângaci din ea care vor să aprindă, să dea foc la ochii de la aragaz și în 10 minute sună la 112 că nu mai au casă. Stângaci, adică cu stânga, da? Nu de la care ziceai să dau și eu niște pompe la roată și se aruncă singur în aer. Ăla e alt tip de stângaci. Persoanele care au luat lecții de muzică în copilărie, iarăși ca un IQ ridicat. M-am scos. Numeroase studii. Eu am făcut muzică de am bubuit, nu țin minte nimic din notele alea decât cheia sol pe care nici acum nu pot să o desenez. Și am făcut între timp... Hai, mama, ajută, că știu că ești pe net în momentul ăsta și te uiți. Ajută-mă, ce am făcut? Am făcut mandolin, acordeon, vioară, trompetă, flaut, puțin pian, chitară. N-am mers până la capăt cu niciuna din ele, da? Dar cu niciuna. Am făcut și țambal puțin, parcă era și pe acolo niște țambal. Mi-a decamit o grămadă de corzi. Da? Și am zis corzi, nu coarte. Și nu se înseamnă că sunt inteligent. Sunt normal. Vă rog, opriți-vă, nu vă mai flaușați atâta, sunt un om normal. Numeroase studii demonstrează că lecțiile de muzică îmbunătățesc funcțiile verbale și funcțiile executive ale creierului. Psihologul Sylvain Moreno a realizat un studiu pe 48 de copii cu vârste cuprinse între 4 și 6 ani. La finalul studiului, 90% dintre copiii care au primit formare muzicală au obținut rezultate spectaculoase la capitolul inteligență verbală. Muzica te ajută să vorbești. Dacă ești bâlbâit, muzica chiar te ajută să vorbești. La modul serios. Eu nu vreau să râd de nimeni, dar se spune că dacă ai un defect de vorbire și ești bâlbâit, că așa se cheamă la noi, cântând poți să vorbești. Este adevărat? Eu n-am avut prieteni, amici, cunoscuți care să aibă defectul ăsta. Dar din ce am înțeles, da, muzica te poate ajuta să vorbești. Și atunci când ai simțul umorului foarte dezvoltat, iarăși ești o persoană inteligentă. Nu e vorba de bine. Cercetările arată că există o conexiune între persoanele cu simțul umorului și IQ-ul ridicat încă din primii ani de viață. Dar de ce vă mai zic asta? E clar că persoanele care au simțul umorului dezvoltat sunt persoane inteligente, că altfel nu ar putea să facă glume. Sau ar face glume de 2 bani, cum le fac eu. Ha, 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 ce-mi plac glumele, bălă. Bă, mai am 4 subiecte să mor eu dacă nu rămân în pană de orice. Ia uite, frate, ce e aici. Vedeta voastră Radio TV preferată e peste tot. Mulțumesc. Haide bre, funcționează! Despre terapia, ce e asta? Ce am deschis aici?
Da, am găsit un subiect, un titlu mi-a atras atenția în mod special și vi-l dau și vouă în speranța că nu mâncați în momentul ăsta. Dacă mâncați ghinion, opriți-vă. Materiile fecale ar putea rezolva multe dintre problemele de sănătate. Rahatul, bre, despre ăla vorbim. Da? Ăla de lângă jură toți. Dar unde-i titlul, mă, că era foarte fain? Cum te ajută ea rahatul că-l ia altul? Da? Cam așa era vorba. Materiile fecale, deși stârnesc repulsie, dar în ele există și milioane de bacterii în care s-ar putea găsi rezolvarea pentru multe dintre problemele de sănătate. Una ar fi infecția cu bacteria Clostridium. Alta ar fi obezitatea. De altfel... What? Da. Chinezii studiau din vechime beneficiile terapiei cu... fecale. Medicii români de la Institutul Matei Balș din București desfășoară un studiu prin care analizează capacitatea florei intestinale de a vindeca afecțiuni grave. Unul dintre medici, doctorul Cătălin Apostolescu, medic primar la Institutul de Boli Infecțioase Matei Balș din București, a dat mai multe detalii în un articol destul de serios, în care omul explică cum poți să te tratezi cu rahat. Da? Lăsând la o parte fetișul, adică nu știu să continui pe subiectul ăsta, să nu continui. Nu, dar nu, nu merg. E nașpa. Dar ce că e bună. Sunt bacterii în rahat care te ajută să te faci bine. A? Și dacă n-ai rahatul propriu, poți să-l iei de la altul. Niște injecții cu... de politician. Pă, uam, aici o seringă, e de bună calitate. Vă imaginați, mergeți pe stradă, vă doare stomacul sau aveți o problemă și nu sunteți în regulă, da? Cu sănătatea. Și mergi pe, și la colțul străzii undeva un tip cu un palton de ăla, un balonzider, ceva, deschide și spune, seringi cu mai multe tipuri de... Asta e de politician, e de om deștept, frate, mai rahat mai mult decât de politician nu există în România, da? Și calitativ superior, că zeci de mii, sute de mii, milioane de oameni au pus botul la rahatul ăsta. Dacă vreți, vi-l dau să vă faceți bine sau măcar să vă dea senzația, da? Vă imaginați? Aici am niște vorbe de politician, chiar mai puternice, e doză, te să-l diluezi cu rahat ca să iasă ceva ca lumea. Da? Vă imaginați? Cât, și cât costă? Și vorbește mai ușor să nu ne audă că e ilegal o doză de rahat de politician. Păi dar l-aud la televizor în fiecare seară pe ăla. Da, da, ăsta e sănătos. Da, în caz că nu știați, materiile fecale vă pot face bine. Chinezii zic că foloseau așa ceva. Au observat ei ceva în jurul lor, ceva la oameni sau la animale. A fost dată uitare analiza, însă a fost redescoperită în 1953 când un doctor din Texas a publicat o serie de cazuri de recolonizare bacteriană în infecțiile cu Clostridium. Aaa, n-am înțeles nimic. Interesantă ideea, vă rog să-l citiți, e pe csid.ro, ca să nu vă mai bat la cap. Băi, rămân fără subiecte. În curând. Neața domnul Zafiroi. Da, o să vină și partea la cât a rămas 16. Cândva. Bun. Unde eram? Datoria TVR, hai ca să ne enervăm cu toții, da? Că aici poate sunt opinii diferite, dar cu siguranță o să ne scoată din minți pe toți în mod egal. Datoria TVR ar putea fi plătită din bugetul de stat. Bun, pe de-o parte e de înțeles. De ce? Pentru că TVR-ul e de stat. Acționarul principal al televiziunii societății, de cum se cheamă, radio, difuziune, etc., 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 e statul. Statul, adică tăți. N-am înțeles de ce trebuie să plătim noi datoria TVR-ului. Spun cei de la gândul, legislația actuală va fi modificată prin ordonanța de urgență a Guvernului, probabil astăzi, astfel încât datoria TVR la EBU, EBU ăștia cu Eurovisionul, da? La care noi nu câștigăm niciodată nimic, dar ne place să mergem că, da, suntem și noi în Europa. Acumulată această datorie în perioada 2008-2016 și care se ridică la 17 milioane de franci elvețiani, adică peste 15 milioane de euro, să poată fi catalogată drept datorie publică și să fie plătită de la bugetul de stat. Să spunem că avem un angajat. Un angajat care nu-și face treaba. Adică tu ai așteptări de la el,
îi spui punctual ce trebuie să facă și el face prost. Tocmai am caracterizat tot ce ține de participarea României la Eurovision vreodată. Sunt niște oameni care merg și cântă. Ei sunt buni în România. Nu vreau să jignesc pe nimeni. Ei sunt buni în România. Da? Diferența este că atunci când ieși din România, clar și concurența e mult mai mare. Da? Și brusc te trezești că dintr-un pește mare într-o baltă mică, ai ajuns un peștișor în dita oceanul. Nu mai ești același. Corect? Unul dintre motivele pentru care eu nu plec din Roman. Lasă-mă să fiu aici, cunoscut. Să nu mă duc la București să fiu nei ca nimeni. Plus că îmi cunosc valoare. De-aia nu mă duc. Noi avem un angajat care este TVR-ul, care nu-și face treaba. De ce? Promovează niște oameni care nu dau randament. Dau randament în țară. Foarte bine. Trupe bune, cântăreți buni, oameni pe care ascultăm cu plăcere. Și nu ne gândim că din alte țări oamenii nu-i ascultă cu aceeași plăcere, mai ales că și măcar nu-i cunosc. Trei la mână, uităm că Eurovisionul ăsta de fapt ce e? O chestie de salut, salut, eu te pup pe tine, tu mă pup pe mine și amândoi ne lăudăm că am făcut sex. Cred că muzica este ultima chestie care poate caracteriza Eurovisionul. Este? Mai departe, TVR-ul, ca să ajung și la faza asta, v-am mai zis punctul meu de vedere? Mai astea sunt puncte de vedere, sunt personale, vă convin bine, nu vă rog, contrați-mă, pentru că oricum tableta e închisă, dar voi contrați-mă. TVR-ul ăsta scoate la bani de bubuie. Sau teoretic ar trebui să scoată bani foarte mulți. De ce? Pentru că este una la mână, e de stat și vin niște bani de la buget. Doi, trăiește din abonamente, că taxa aia Radio TV, nu știu cum se numește taxa Radio TV, dar ultima oară când m-am ocupat eu de plăți, exista. Pe urmă, TVR-ul îl plătești încă o dată prin societate de cablu, care îți dă ție televiziunea prin cablu. În pachetul respectiv, obligat, forțat, ai și TVR-urile. Toate cele spectruri fie ele acolo. Da? Deci tu plătești la TVR de două ori. Nu mă înșel eu, spuneți-mi, hai că poate eu nu fac plăți. Dar nu plătești TVR-ul ăla de nebunești? Trei, mai departe, îi scot bani din reclamă. Ok, să fim cinstiți, nu bagă reclamă în timpul programelor. Spre deosebire de celelalte televiziuni comerciale care dau 5 minute de program, 40 de minute de publicitate, 10 minute de self-promo și încă 5 minute de program. V-am zis că am reușit să văd Lord of the Rings la Pro TV într-o noapte întreagă. Da? Și am văzut mai multe reclamă decât filmul. La final m-am zis că mă plictisesc și dau drumul la calculator și îl văd pe net, din nou. Dar finanțe, plus transmisii în exclusivitate, cum era Eurovisionul, finala campionatului mondial de fotbal, mai știu ce dracu, Formula 1, ce mai transmiteau ei, da? Toate astea aduceau finanțe, oameni buni, către TVR și totuși au reușit fantastica performanță de a fi datori în toate părțile. Și nu doar atât, dar dau oameni afară că n-au cu ce să-i plătească. Ei, lămuriți-mă! Bă, ce se întâmplă cu tableta asta mea? Lămuriți-mă, vă rog frumos! Cum se ajunge în situația asta? La final vine statul și zice, bă, știți ce, hai să ne facem milă de sărmanii de la TVR. Că-s niște amărâți. Un director de la TVR nu câștigă decât vreo 40.000 de euro anual sau mai bine chiar. Da? Niște amărâți pe care trebuie să-i ținem acolo. Nu vrem noi să facem iarăși o chetă publică. Mergând pe vechea idee, atât de bine împământenită la noi, de dați un leu pentru Ateneu, dați un ban pentru Stolojan, hai să facem chetă să luăm pocitanea de cumințenia pământului, care foarte bine poate să stea și unde-i acum, că pe mine nu mă deranjează cu absolut nimic. Ia lui Brâncuș, bravo lui! Da? Cum, dacă ar fi în România sau dacă e în Franța sau dacă e în Marea Britanie, pe mine nu mă gândesc cu absolut nimic. Tot pentru lui la fel. Da? Să facem chetă. Noi, populația, noi, poporul, trebuie să scăpăm societățile care aparțin statului și nouă gen, dar care nu dau randament. E, sfatul meu este că dacă ia statului și ișa mea, cu alte cuvinte, eu zic să o închidem. Să o închidem că nu dă randament.
Când ai o societate care nu dă randament, frate, în primul rând te întreb de ce nu merge, schimbi directorii, dar nu la fiecare 3, 2, 4, 5 luni cum fac ăștia cu TVR-ul. Pui pe cineva care să fie capabil, vezi unde e problema, încerci să remediezi. Dacă nu merge și nu merge și nu merge și nu merge și nu faci față concurenței, mai bună soluție este decât să mergi, să pierzi în continuare, mai bine oprești. Măcar nu pierzi. E ca și cum ai avea o casă imensă pe care plătești de bubui impozite către primărie, nu dai închirie, nu vinzi, nu folosești, doar plătești pentru ea pentru că îți place să o ai acolo. Da? Cam asta e, ăsta e punctul meu de vedere. Dacă ai o societate care nu merge, nu mai chinui, frate. Până și pe un om ți-e în moarte cerebrală, pe care îl ții în spital și pentru care plătești o grămadă. Ok, e dureros să te desparți de el, dar la un moment dat îți iei inima din și spui, bă, frate, e clar că nu se mai întoarce. Ori TVR-ul se vede că nu merge decât din prost în mai prost. La ce să ții TVR-ul, să-l ai acolo? Ai 5-6 programe TVR, frate, care transmit exact aceeași chestie. V-ați uitat la televizor? Existența TVR-ului este unul dintre motivele pentru care nu mai pornesc TV-ul. Nu mă mai la TV-ul. De ce? Pentru că am 6 programe după altul care transmit exact aceeași chestie. Dar au 6 sedii, 6 echipe, plătesc de 6 ori oameni. Ca să ce? Să retransmită ce muncește o singură echipă, e rușinos. Și atunci vii și te întrebi, de unde dracu acumulează datorii? E, de asta acumulează datorii. Pentru că e prost managementul în primul rând. Și poți să schimbi de 800 de ori directorii pe acolo, că tot așa va merge. Uite, îmi spune Luigi. Salve! 2500 de angajați și tot nu reușesc să facă nimic. Mai nu știu câți angajați eu acolo, dar e ciudat că, uite, noi, de exemplu, în 4 oameni, de bine de rău ne descurcăm. Deși aș vrea să avem 400 de oameni, sincer. E altă poveste cu televiziunile comerciale. Bun. Da? Că tot am ajuns la faza asta cu datoria TVR care ar putea fi catalogată drept datorie publică și că hai să facem un pustiu de bine și să ajutăm TVR-ul să iasă din impas din nou, pentru că ne dă niște programe atât de interesante. În afară de Teleenciclopedia, mai numiți două. Teleenciclopedia. Altceva. Nu te, da, Teleenciclopedia? Mai e Cinemateca? Telecinemateca? Am zis că nu mă merg la televizor. Și după aia, dacă tot vorbim de datorii publice și de chestia asta cu... Voi ce ziceți de cumințenia pământului, mă? Merită? Vorbim de niște bani pe care statul ar vrea să-i aibă, dar nu i-are. În schimb, vi-i cere vouă. Da? Statul vă cere vouă bani, tot vouă, ălora care nu sunt în stare să le crească salariul minim pe economie. Bine, aici vorbim de stat, guvern, nu vreau să fac confuzie, dar înțelegeți ce vreau să zic, da? Guvernul nu vă dă mai mulți bani. Corect? Guvernul nu vă dă mai mulți bani pentru că nu sunt fonduri. În schimb, da, mă ucide chestia asta. Știți, aș vrea un spital mai bun. Domnule, aș vrea și eu, dar nu avem fonduri. Băi, aș vrea un sistem de, nu știu, de ambulanțe mai bine pus la punct. Și noi am vrea, dar nu sunt fonduri. Băi, aș vrea medicamente mai ieftine. Și noi am vrea, dar nu sunt fonduri. Cât costă cumințenia pământului? Niște miliarde. E, pentru aia sunt fonduri, frate. Măcar jumătate. Restul trebuie să-i dați voi. Nu e de râs? Nu e rușinos? Vorbim de, da, frate, neamțule, stai puțin, dar Brâncușul este o valoare națională. Oameni buni, nu este o valoare națională. Dacă era o valoare națională, o păstram în țară. Herța Müller, când a plecat din România, a plecat de bine ce era, da? S-a dus în Germania, s-a apucat de scris. A luat premiul Nobel pentru literatură, scriind despre ce? Despre cât de prost a dus-o în România. Brusc ne lăudăm cu Herța Müller peste tot. Dacă, că e o valoare națională. Dacă era o valoare națională, o păstram în România. Dar vă garantez eu că dacă Herța Müller ar fi rămas în România, n-ar fi publicat niciodată. N-ar fi publicat-o nimeni. Și nu pentru că scrie prost, ci pentru că suntem noi idioți. Da? Că dacă nemții au decis că merită publicată și a luat sufletul meu premiul Nobel pentru literatură, înseamnă că femeia nu scrie prost, scrie bine. Dar dacă ar fi rămas în România, noi nu știm să vedem ce e valoare.
Și cu Brâncuș la fel. Om a plecat din țară ca să poată fi recunoscut. Așa de bine ce l-au tratat românii. Ok, nu noi, bă, nu putem acum să ne asumăm noi vinile strămoșilor noștri. Ok, am înțeles. Dar ăla a plecat din țară nu de bine ce era. Ăla a plecat din țară pentru că nu mai putea aici. Este? Și atunci de ce să-l numim valoare națională? Nu, este valoarea lor. Au știut să-l accepte, au știut să-i aprobe munca, au știut să-l susțină. Ca urmare, le aparține. De ce aș cumpăra cu mințenia pământului? O operă de artă nu aparține cuiva, e o idioțenie. O operă de artă aparține umanității. Că o deține Luvru sau că o deține muzeul, mai știu care, din România, sau că o deține un colecționar privat, ea a fost, există, aparține umanității, va rămâne peste veacuri. Pe vremuri când scriam pe blogul meu, aveam ce rămâne după tine. Nu știu dacă ați apucat să citiți. Când o fi să mori, ce o să rămână după tine? Ce pui într-o cameră, nu vede nici dracu ce pui tu în camera aia, închisă, sau ce lași să vadă alții. De-aia spun, nu sunt de acord cu cumpărarea cumințeniei pământului. Și nici cu plătitul datoriei publice, a TVR-ului. Oameni buni, mi se fac semne disperate. Hai că o opresc, da? Că am ajuns la capătul răbdării. Vă mulțumesc și al voastre. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Foarte mult pentru atenție, pentru faptul că ați interacționat cu mine, eu mai puțin cu voi pe Facebook. Nu uitați că emisiunea asta o puteți vedea montată la ora 14 pe Roman 24, o găsiți și pe YouTube și așa mai departe. Rămâne să ne vedem mâine la altă ediție a 24 de titluri. Până atunci, ca de fiecare dată, toate bune!